Haideți să vă prezint încă o lucrare de granit. Este o placare cu granit de 2 cm, conform cerințelor clientului. Este o placare realizată în zona Craiovei. Este un cimitir din Craiova. Placarea are următoarele detalii. Avem bordurile din granit, avem colțarele care dau un alt aspect cavoului, avem capacul care este înclinat, deci aceste franjuri care se pun aici se pun tot timpul înclinate, astfel încât apa să nu stea pe capac, și locul unde se pot pune lumânările. Acest felinar este pus astfel încât oamenii să-și poată pune lumânările, iar ele să fie protejate de vânt, de intemperii. Urmează să montăm și crucea și toată lucrarea va fi finalizată la începutul săptămânii acesteia. Mai avem de chituit, mai avem câteva zone pe aici de chituit, de curățat cum trebuie mormântul, acolo unde este cazul. Clienții interesați ne pot contacta pentru realizarea acestor tipuri de lucrări. De asemenea, dacă vreți, putem să tăiem materialul în cote, așa cum aveți nevoie, iar dumneavoastră să le montați singuri. Nu uitați să dați urmărire la acest canal pentru a vedea mai multe videoclipuri de acest gen.